Vedem hotelul Ceahlăul și apoi fațada Colegiului Național Petru Rareș. La sud-vest de acesta se găsesc rămășițele unei vechi clădiri atribuite curții domnești, înființată probabil la sfârșitul secolului XIV. Ștefan cel Mare completează curtea domnească cu Biserica Domnească Sfântul Ioan, 1498, în stânga imaginii, și alătura Turnul Clopoțniță, 1499. Se vede vârful. Camera focalizează pe o construcție mai nouă, 1930, care din 2005 găzduiește Muzeul Cucuteni. Din vechea casă, aparținând curții domnești, s-a păstrat mai bine subsolul acesteia, pivnița, amenajată ca muzeu în 1986. Pe scara de intrare sunt busturile a doi voievozi din istoria timpurie a Moldovei, Petru I Mușat și Ștefan I. Pe pereții coridorului de acces și apoi în traveia de sud, stângă, sunt panouri informative și ilustrative care prezintă apariția târgului medieval, istoricul instituției curții domnești, dar și date privind cercetările arheologice făcute în perimetrul acesteia. Pivnița propriu-zisă este formată din două travee, separate prin coloane cu arcade între ele. Pe peretele travei din dreapta sunt vitrine. Un ostaș pedestru din perioada medievală a Moldovei. Pivnița și resturile clădirii atribuite curții domnești au fost descoperite în timpul cercetărilor arheologice din anii 1954-1955. Pivnița 1 a fost transformată în spațiu expozițional în 1986, refăcut în 2017 pe baza cercetărilor din 2010-2011, care au condus și la identificarea în apropiere a unei alte case domnești cu pivniță 2. La fel ca alte curți domnești moldovenești, văzute anterior pe un panou, curtea domnească din Piatra Neamț a avut un important rol economic, administrativ, judecătoresc și militar. Curtea domnească era înzestrată cu un ocol de sate reprezentate pe această hartă. În esență, curțile domnești erau reședințe temporare ale voievodului și suitei sale, folosite pentru exercitarea prerogativelor domnești. Vedem o interesantă hartă a Moldovei din 1595, cu părți ale Transilvaniei, Valahiei, Dobrogei. Curtea domnească cuprindea negreșit și alte anexe, grajduri, depozite, ateliere, care încă nu sunt atestate arheologic. În vitrinele traveii nordice sunt diverse reconstituiri, dar și artefacte arheologice originale. În această vitrină sunt reconstituite unele arme medievale, scuturi, pumnal, vârf de lance, secure, arc cu săgeți. Spade au lama dreaptă ascuțită pe ambele margini. Coif. Îmbrăcăminte de protecție și armură. Spadă și sabie. Au lama curbată și ascuțită pe o singură margine. Yatagan, sabie turcească de lungime mijlocie, având lama curbă și lată, cu două tăișuri. Cască, topor, pumnal. Scenă de luptă. Urmează artefacte arheologice autentice. Piese de feronerie. Monede emise de imperiile și regatele din jurul Moldovei. Podoabe și accesorii de vestimentație. Ne luăm rămas bun de la vașnicul ostaș moldovean.